Da, da. Adică. Vă supără ceva? Ok. Imediat suntem gata să respiră de 0,5 de atropie. Sunteți amețiți? Nu, nu. Gata, sunteți. Vă puteți respira? Vă salut, Dr. Paul Oargă aici și astăzi suntem din nou în sala de operație și vorbim despre complicațiile anesteziei la spate și o să vedem o situație de urgență pe care am avut-o în sala de operație și cum am răspuns la ea. Acest tip de anestezie îl folosim și la pacienta gravidă care dorește să nască prin operație de cezariană sau care din diferite motive nu poate să nască natural. Principalele complicații care pot apărea la rahianestezie sunt durerea de cap, care tinde să apară la persoanele mai tinere, la persoane de sex feminin și la persoanele mai slăbuțe, cu un indice de masă corporală mai redus. Nu e nicio problemă, pentru că contracarăm, este o complicație destul de frecventă, pe care o contracarăm cu antiinflamatoare, îi spunem pacientului să nu-și ridice capul decât în momentul în care îi se dezmorțesc picioarele. Asta ajută să prevină apariția durerii de cap și, de ce nu, o cafea care poate să ajute în prevenirea sau tratarea durerii de cap. O complicație foarte, foarte rară sunt leziunile neurologice de nervi de la nivelul măduvei spinare, care apar foarte, foarte rar în momentul în care noi facem anestezia la un anumit nivel mai jos. Riscurile sunt foarte, dacă nu complet, reduse. Durerea de spate este o durere care apare tranzitor, nu apare tot timpul, dar care se rezolvă pe termen scurt. Și o complicație pe care noi, ca și anesteziști, o detestăm este bradicardia, adică scăderea frecvenței cardiace, și hipotensiunea, adică scade tensiunea arterială, dar pe care suntem pregătiți să le combatem cu medicamente, cu diferite procedee, cu intervenții rapide pe care să le vedeți și în clipul de astăzi. Măduva spinării plutește într-un lichid. Da, în interiorul canalului vertebral se află un lichid care cumva protejează măduva spinării. Se numește lichidul cefalorahidian și creierul plutește în acest lichid. Cumva el se continuă ca într-un tub continuu până jos de tot. Avantajul este că măduva spinării se termină la nivelul lombar. Și atunci, noi făcând acea injecție sub nivelul măduvei spinării, dar la nivelul lichidului cefalorahidian, prin amestecarea cu lichidul cefalorahidian, putem să controlăm și poziția pacientului și atunci tot anestezicul nostru local putem să-l urcăm până la nivelul măduvei spinării la care noi ne dorim. Și acolo se face un blocaj complet a acestor structuri nervoase până la un anumit nivel. Poți să-l urci până la nivelul gâtului dacă vrei tu, dar nu facem asta pentru că ar compromite complet funcția respiratorie și cardiacă a pacientului. Și ajungem aici la complicația pe care v-am zis-o înainte de scăderea frecvenței cardiace, adică bradicardie și hipotensiune. La nivel toracic, între vertebrele T3 și T5, există niște centri cardioacceleratori. Acolo este controlată frecvența cardiacă și tensiunea indirect. Dacă anestezicul nostru local ajunge până la acel nivel, există riscul ca pacientul să facă bradicardie și hipotensiune. Prima senzație care dispare în momentul unui bloc anestezic, cum îi spunem noi, este cea pentru temperatură. De asta putem verifica apropiind un corp rece la nivelul picioarelor, unde teoretic ar trebui să avem acest bloc, și comparând la nivelul umărului, unde nu ar trebui să avem acest bloc. Și atunci pacientul o să simtă rece aici, dar la picioare o să simtă mai cald sau mai puțin rece. Și să vedeți cum verificăm asta imediat. Următoarea senzație care dispare este cea pentru durere, care ne dorim foarte mult să o blocăm. Și ultima, dar nu cea din urmă, ultima care este blocată este cea pentru mișcare, adică incapacitatea pacientului de a-și mai mișca picioarele. Bun, capul jos, domnul... Așa, aici e rece, da? Aici, nu e rece? Unde ating cu pensa asta? Da, e rece, dar... E rece, da? E rece. Aici? Tot rece. Tot rece și aici? La fel de rece ca și aici? Parcă. Sau e mai cald aici? Acum încep să amorțească de aici. Deci amorțez picioarele și urcă încet, încet. De asta vrem să vedem unde suntem cu nivelul anesteziei. Rece, da? Rece? Rece. Rece? La fel de rece. Bun. Și acum haideți să vedem împreună
o rahianestezie, unde am întâlnit complicația asta de care vă ziceam, de bradicardie, scăderea frecvenței cardiace. Înainte de fiecare intervenție nu există să nu avem un abort venos, cum îl vedeți acum. Prin acest abort venos putem să administrăm orice fel de medicație, să prevenim complicații și să le tratăm. Check, numai vă palpez aici un pic să vedem, să identificăm un pic spațiile. Bine? Bineînțeles, ca de obicei, spălarea mâinilor înainte, dezinfecția lor și îmbrăcarea mănușilor sterile, pentru că lucrăm steril. Pic mai în față. Fesa dreaptă. Putem să o ducem un pic mai în față? Fesa, doar fesa. Așa. Atât. Atât, Gata. Nu mai modificăm. Asta. Este foarte important ca poziția pacientului să fie perfectă, pentru că spațiul în care intrăm este foarte mic și atunci orice modificare a poziției pe care am explicat-o înainte pacientului poate să ducă la eșecul acestei tehnici. Facem anestezia pielii și a ligamentelor. Țepătură mică. Rog pacientul să ia poziția pe care am explicat-o înainte și intrăm cu acul la nivelul canalului vertebral. Acum punem iarăși poziția. Așa. Și deja auziți monitorul care comunică cu noi. Doamna doctor îi spune asistentei să-i dea imediat medicamentul ca să creștem frecvența cardiacă și grăbim pe cât posibil tehnica, dar nu putem foarte mult pentru că totuși suntem la nivelul acelei structuri importante. Vă supără ceva? Imediat suntem gata să respirați de 0,5 de atropină, te rog. Respirați normal, imediat suntem gata. Sunteți amețiți? Nu. Dă-i să spele, apasă pe aia să spele. Imediat suntem gata, bine? Nu știu poate. Cum? Nu știu poate. Nu. Doare undeva? Nu. Nu doare, bine. Vezi că nu e rău. Dă o tensiune acum. Gata, sunteți. O puteți simți, da? Vedeți pe monitor deja de la 40, cât a avut pacientul frecvența, este 71. Următorul lucru care ne interesează este tensiunea arterială. Trebuie să vedem ce tensiune are pacientul. Dar pacientul este bine, nu a leșinat, să zicem așa. Amorțez picioarele. Asta nu-i de acum tensiunea, nu? Acum eu. Nu întindem. Nu vreau să stea un pic. Hai. Haideți încetișor jos. Pe spate. Și un pic mai jos. Pantalonii jos. Vă trageți mai jos. Mai puteți ridica șezutul? Așa. Haideți mai jos acum. Să încercăm să mergem mai jos. Încă o dată, aici e rece. Aici? Acum verificăm cât de sus a ajuns blocul anestezic pe care îl dorim să administrăm pacientului și prin poziționarea pacientului cu capul mai în jos, acesta poate să urce. Dacă îl ridicăm cu capul mai sus, acesta rămâne în locul în care a ajuns. A fost o scurtă perioadă în care a trebuit să intervenim prompt pentru a evita orice fel de complicații mai severe. Pentru că dacă inima bate foarte încet, aceasta chiar se poate opri și poate să apară chiar stopul cardiac. Lucru pe care, vă dați seama, nu îl dorim și pe care îl prevenim tot timpul. Pacientul a făcut bradicardie, dar nu pentru că a ajuns anestezicul local acolo, ci pentru că există și alte reflexe care apar în momentul în care puncționezi săculeții care învelesc măduva spinării, pentru că, da, ea este protejată de niște învelișuri. În momentul în care intri prin acele învelișuri, se poate produce un mecanism reflex care duce la scăderea frecvenței cardiace, ceea ce s-a și întâmplat în clipul de astăzi. Eu sunt curios dacă ați făcut vreodată acest tip de anestezie și cum s-a văzut de partea voastră, așa că lăsați-mi un comentariu cu ce experiență ați avut și eu o să vă răspund la fiecare în parte, să vedem, să discutăm, să știm mai multe până la urmă, pentru că ăsta este scopul acestui canal. Ați văzut și o mică complicație pe care am avut-o în sala de operații și pe care am tratat-o rapid. Nu uita ca de fiecare dată, dacă ți-a plăcut clipul ăsta, like, share și subscribe și noi ne revedem la următorul.
Vă salut!